Ziua bună, dragilor, și bine ați venit sau ați revenit la un nou clip. Sunt în spălătoria cu spală cisterna, după care va trebui să merg să încarc suc. Sunt în Spania, în Tarea, și voi merge să încarc aproape de Lerida pentru Franța. Haideți cu mine la drum, imediat va termina de spălat și mergem spre încărcare. Cel de tank driver pe YouTube apare, susține-l cu like și o abonare. Cu Scania albastră și cisternă în spate, camera pornită și trece la fapte. Am ajuns la locul unde va trebui să încarc. Acum o să merg la birou să văd ce zic. Mă încarc în seara asta, nu mă încarcă, e 8 fără 10 minute. Și nu știu, normal încărcarea mea ar fi pe astăzi, da. Să vedem ce zic. O să revin și o să vă spun și vouă. Gata! Am făcut actele și o să mă încarci. Voi merge acum direct spre locul de încărcare. La ora 8 seara eu încarc suc. Nu știu de care suc, dar îl încarc. Ia să vedem ce face cu stivuitorul, ca să trec și eu pe lângă. Îi dă cu spatele, treaba e bună. Mi-au dat aici, fraților, deci aici la suc trebuie să sigilez tot 28 de sigilii am. Trebuie sigilat cisterna complet, deci fiecare găurică unde se poate pune sigiliu trebuie sigilată. E pericol cu sucul. Opa, așa. Eu zic că trebuie să intru la 5. 1, 2, 3, 5 din coace. E un pic nașpa de intrat. Știu că am mai încărcat aici și sunt cam îngusti intrările astea. Da, mă descurc eu cumva. Ia să vedem dacă e și deschis. Uite că e deschis. Am eu să intru la 5 și eu deschid la 6. Eu intru la 6, nu-i problemă. Intru și eu unde e deschis. Dacă nu le convine, ies și intru iar unde vor ei. Aici trebuie să intru frumos. Ia să văd ce iese. Să văd dacă intru cu tot cu poarta 5 sau o las la locul ei. Acum mă duc un pic mai în față și după aia drept în spate și cam aia ar fi. Nu-i nimeni pe acolo ca să mă ajute, să-mi zică cât să dau și unde să mă opresc. Așa că tot ce fac de capul meu.
pe răspunderea mea. Și sper să iasă treabă bună. Ia să vedem. Ce zici? Nu aici? Nu aici. Atâta? Gata. Aici rămân. Aici rămân. Hai să mergem la băieți. Să vedem ce păreri au ei. Mă duc cu buchetul ăsta. Zici că e buchetul miresii. Doar că e verde. Trebuie să ridic eu suspensia un pic. Aici o să bage apă în cisternă. Hai să vedem, ridică. Hai că ridică și fără să mai pornesc. Gata. Ar trebui să miște băieții la viteză, nu așa? Uite, deja lucrează la spatele cisternei. Ia vedem dacă mă las să filmez, să nu zică ceva. Hola, buena tarde! ¿Eso me lo regalas o no? ¿Qué? ¿Me la regalas? ¿Qué? El camión. Jefe, tienes la cámara apagada. ¿Quieres regalarte el camión? Sí. Es muy bonito, tío. ¿Sí? ¿Te gusta? Ven a trabajar. Muy bonito, muy limpio. Sí. Me gusta. Ven a trabajar con camión. A ver cómo está la vida de camionero, ¿eh? Vámonos. Acum bagă apă în cisternă. Și după aia o să pun aici o sită să vadă dacă iese voi împurități sau nu. Și... ¿Qué? Eso lo tienes pagado. La cámara la tienes pagado. Sí. Dime. ¿Cuántos compartimentos? 4 compartimentos. ¿Qué le? ¿Lo cierro? Am închis pe 2, că mi-a zis să-l închid. Tengo 4 compartimentos. Aquí pone La primera, ¿cuántos son? 9100, La segunda. 5100, 7100 y 9000. ¿Y 300? 28. Que soy el último que carga hoy, ¿no? Que me pongo yo arnés. Să pun hamul, că aici ai nevoie de el. Bim, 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 bim.
Vamos a ver, ha limpiado bien. Se me ha limpiado más de una hora, a ver. Está bien limpia, no lo saca nada. Esto está limpio. ¿Y lo tenías preparado o tengo que esperar? No, está preparado. Oh, están esperando. Está preparado desde ayer. Oh, yo. Cu ZUC voi încărca compartimentele 1, 3 și 4. În 2 nu voi pune nimic, va rămâne închis. Iar 3 nu o să umple de tot. ¿Lo abrimos? En dos no, ¿no? În doi nu băgat apă și nu-l mai deschid. În rest, poate le deschid și iese apa din cisternă prin sita asta. Dar trebuie să iasă curată. Zice că au sucul pregătit. Numai să mă încarc. Sigilele la spărătorie le rup, că urmează să le pun pe alea multe. De aici le rupt el. Am băgat un pic de apă. Nu se mai ternă de curs. Aici la fel va trebui să încarc compartimentele pe rând, dar mai întâi las să intre în toate trei. Să intre așa un pic, fie un sfert încărcate toate trei, după aia voi încărca pe primul, pe ultimul și pe al treilea aproape, fără un pic nu o să se umple al treilea, dacă mă încarcă cantitatea care trebuie. ¿Y cuántos litros me carga? ¿24, 300? No, cargará menos porque pesa mucho. Pesa mucho, ¿no? Voi încărca mai puțin. Compartimentul trebuie să rămână mai gol.
strâns piesa. E strânsă. Cred că o să fie subconcentrat și dacă e concentrat se încarcă mai greu, fiind mai gros o să dureze încărcarea un pic. Da, să vedem ce și cum, încă nu știu sigur. Iese sucul. ¿Te ayudó? Oh, que te no te manchas. Pagará 24.000, vale. Vale, perfecto. ¿Me lo aprietas tú? Vale. Sí. Muy bien. A mí está listo, lo puedes. Vale, vale. Ia să vedem. Intră sucul. Dar ce intră? Aia nu-i concentrat. E chiar lichid. Treaba e bună. Ia să vedem. Intră și aici și chiar intră bine, încarcă repede. Aici n-ar trebui să intre nimic. No, aici e gol. E gol. Așa rămâne. Îl mai las deschis să iasă căldura din el. Intră și aici, în primul compartiment. Treaba e bună. Treaba este bombă. Numai aici sus am depus 20 de sigilii, deci numai aici sus, la fiecare, și la găurica asta, că vedeți voi că imediat după ce termin de încărcat o să sigilez. Astea m-a întrebat dacă am camera închisă, i-am zis că am închis. Da, nu cred că vor să fie filmați. Cred că se vede nimic pe cameră, ci înăuntru aici, că e întuneric. Dar mai las un pic. Și după aia voi coborî să închid compartimentele, valva la compartimentele 3 și 4 și să intre doar în primul compartiment. ¿Dónde? ¿En este? Ponlo por ahí, que es para coger la temperatura ahora, ¿vale? Vale. Ponlo suave, suave, suave. Ia vedem că e termometru. Să vedem ce temperatură. Ajunge? Nici nu știu cum să-l pun. Poate eu scap cu totul înăuntru.
Lo dejo aquí dentro, ¿no? No, afuera, eso lo cojo yo acá. Ah, vale, yo lo he puesto dentro, ¿eh? Déjalo afuera, eso lo cojo yo acá. Vale. No, déjalo afuera. De să-l scot, că îl pune el. Eu i l-am băgat înăuntru. N-am știut ce vrea. Lasă-l așa. Gata. Ia, eu o să cobor. Voi coborî și voi închide compartimentele astea. Voi închide compartimentele 3 și 4. Gata, acum intru doar în compartimentul 1 și o să stau sus să-l urmăresc până se va umple. Am să revin când voi coborî, când aproape se va umple compartimentul 1 și am să cobor să îl închid pe sau să-l deschid pe 4. Bagă pompa tare și se apropie de umplere, așa că voi coborî să deschid un pic ultimul compartiment să-i mai ia din puterea pompii. Ia să-l deschid un pic pe ăsta. Acum i-am mai luat din puterea pompei, să nu mai urce așa repede. Să nu trebuiască eu să mă grăbesc foarte, foarte tare. Oricum la suc trebuie să lași un pic de la baza gurii în jos, un pic spațiu. Așa cer de aici de la încărcare, așa că nu o să caut să-l umplu prea mult. Ia, vedeți, acum nu mai are așa mult spor. Urcă mai încet. Mai omenește. Că parte din presiunea pompei acum bagă și în ultimul compartiment. Ai. Ce noroc am că încarc și repede și probabil să ajung și acasă în noaptea asta, că mai am timp. Deci nu mă încurc cu el acum pe aici. Uite că vrea să urce și eu vreau să cobor. No, espera un poquito que tengo que cambiar. Sí. Ciérralo primero, ciérralo. Ábrelo de todo, ¿eh? Gracias. Ahora sí que me lo puede dar. Hai, cum a ajutat el. Dámelo. Opa. No. Ahora. Ya está. Cred că un pic cam gol, dacă mă întrebi pe mine. Da, merge și așa. Are loc să intre. Stai să le aduc mai aproape. Solo el primero está lleno, ¿eh?
¿Lo pongo precintos? Sí, tienes que presentar arriba las tapas, la válvula. Vale. Hai să iau sigiliile, să sigilez. Vale, asta lasă-mi-l așa. Zice să sigilez valvele. Și pot sigila și robineții chiar. Ia să văd. Astea. Să am 8, unde sunt 8? Unde sunt? 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 9. Ce-i pe la mine? Mai trebuie unul de aici. Gata. Vale, vale. Sí. Se sigillăm tot. Uno? Bueno, sí. Luego lo pones al... Vale. Oi. Greu merg. Asta trebuie strânsă bine. Trebuie sigilat beton aici. Hai că nu mai are nici ăsta mult să o umpli. Iar o să iasă dita mai videoclipul. Așa. M-am luat toate căldurile. Mírate cómo está, Está bien, Le falta un poco. Mai are destul. Cobor să deschid un pic și compartimentul 3. Deschid și pe ăsta un pic să ia din presiune la pompă. Hai vă coboară? Nu coboară. Wow!
Cuando te lo digo me lo cierras así. Pero un momento. Sí, es un poquito abierto esto. Lasă umpli mai bine măcar ăsta. Ya lo podía cerrar. Fuerte, fuerte. Hasta. Y abre esto de todo. Está entrando. No, separa, parado. No sube más. Gracias, Gata. ¿Y esto? Acum compartimentul 3 nu se mai umpli. Să văd dacă pot să sigilez și altceva. Ahora separa automático, ¿no? Se umple și ăsta, dar nu până sus. Esto separa solo, ¿no? Y puedo presentar aquí este grifo que solo menos tapa, ¿no? No, de momento no. No. Solo puede cerrar, no presentar esto y el de allá lo puede cerrar. Eu vreau să sigilez griful ăsta, un robinet ăsta. Trebuie să aștept să iasă analizele. Să vedem dacă e ce trebuie. Toma isso. Bine. Bine că ai coborât, că eu mă pun să-mi închid capacele, eu nu mai stau. De să-l închid pe primul. Milion numerotat. Compartimentul 1, 2, 3, uite aici. Le sigila, nu le sigile, dar le închid măcar. Pe astea care sunt încărcate. Îmi vine mai ușor după aia. Ăsta rămâne gol. Îl pot închide. Sunt 30 ceva de grade totuși e cald. Să-l închet și pe 4. Și aștept să se termine încărcat, să iasă rezultatul la probe
să pot sigila toată cisterna. Cam așa stă treaba, fraților, la încărcarea sucului. Cam asta e munca când încarci suc. Hai să vedem, cred că s-a oprit. Cred că e gata. Mi se pare că nu mai urcă, nu mai bagă. Va trebui să bag apă pe aici, prin colector, să desfac capătul la colector, să iasă pe partea elaltă. De asta? Nu știu ce mi-ai face. Da, ăsta cam așa o să rămână. Bagă până să duce tot sucul și să face apă. Până vine apa, deci îi dă cu apă acum. Să împingă sucul în cisternă până să vede apa. Are acolo să se vede apa. Da. Ia mai bagă. Bagă. Gata, îl închide. Ahora lo cierro, Trebuie să-l închid. Dacă o închis el valva. Si. Închid și aici. Da, să închid și aici. Așa, am închis și aici. Asta pot să-l închid. Desface acum în capăt aici ca să bage apă, să speli colectorul. Aici o să iasă suc acum. Cuidado, poc a poc. Hai că iasă suc. Asta. Yo lo cierro la válvula de aquí de atrás, Ahora lo abro. Asta. Acum o să bage apă. Vedeți, până aici o să dispară culoarea sucului și o să apară apa. Trebuie să iasă apă limpede și aici și să nu... Acum să nu-mi piardă vreo valvă de la vreun compartiment. Trebuie să verific. Sper să nu piardă. Că dacă pierde am pus-o. Uite, deja începe să iasă apă limpede. Speli un pic și camionul aici de sucă, după aia umblu cu roiul de albine după mine. Acum toate valvele la toate compartimentele sunt închise. Deci n-ar trebui, dacă valva ține bine, n-ar trebui să iasă sucul din compartimente să ajungă pe colector. Din ce se vede, ar fi treabă bună. Că e apa destul de curată. Acum o să desfacă furtunul de la spate. Eu am să urc și am să închid compartimentul până își face el treaba. Am să închid capacul de la compartimentul 3. Așa rămâne.
unul de la spate acum, că l-aud cum bate cu cheia acolo. Ia să văd dacă pot să-l ajut sau să descurcă singur. Iese apă curată. Înseamnă că nu pierde niciun compartiment, nicio valvă. Ia să-i dau piesa asta jos. O pun aici la locul ei. Am să o dau și pe asta jos să se scurgă bine colectorul. Hai mă, că mult filet mai e. Gata. Îl las așa deschis să se scurgă bine. Între timp mă duc să pun capacul în față la colector, să nu uit de el. Așa. Hai. Totul bine. Aștept numai să primesc undă verde să pot sigila și cam atât. Îmi iau actele înapoi la cântar și am plecat de aici. Îmi place așa că încarc repede, că nu mă bagă deodată și nu trebuie să mai aștept. E cel mai bine pentru mine. Colectorul s-a scurs. Am să-l închid. Nu știu dacă vrea să-l vadă, dar nu cred că vrea să-l vadă. Dacă îl vrea să-l vadă, îl mai deschid odată. Asta e. Trebuie să-l închid, să-i pun piesa la loc, să fie totul pregătit. Hai să o pun și pe asta. Cu asta am eu probleme, că nu mi-am mie filet. Nu nimeresc filetul ăsta, nici să mă omori. Că vreau să stau așa să vedeți și voi. Gata. Să pun doar sigilii. Hai că mor de cald. Revin, fraților, când o să mă apuc de sigilat, că nu știu cât o să mai am de așteptat. Hai că pot să sigilez. Am primit aprobare, am primit și actele. Trebuie să sigilez aici jos. După aia să urc și sus. Da, hai.
că vrea să vadă sigiliile după ce le pun. Așa că aici la capac sigilez ultima dată. Mi-s urâte sigiliile astea, că merg greu, trebuie să tragi de ele și mi-e frică să nu le rup. Hai, mă. Haide, așa. Deci aici la suc fiecare găuric trebuie sigilat. Să sigilate bine, nu așa. Bag și aici unul. No. Asta îl las la urmă. Acum hai să urc sus, să sigilez și sus. Cred că am lovit camera. Sper să nu fi deranjat de la locul ei. Nu cred că e deranjat. Da, hai să începem și sus, că avem multe aici de pus. Hai pe comunitatea de cisternauți. Suntem puțini acum, dar vom fi mai mulți. Pe HL de Tank Driver de te abonezi. Clipuri interesante, sigur ai să vezi. Vezi viața adevărată de șofer pe camion, ce trage o cisternă plină cu emoții și dor. Și de la încărcare până la descărcare, orice kilometru poate fi o încercare. Pe canalul de YouTube poți arunca o privire și dacă îți place de like și distribuire, pentru a vedea mai multe clipuri la fel, dă și abonare și apasă pe clopoțel. Hai pe comunitatea de cisternauți. Suntem puțini acum, dar vom fi mai mulți. Pe HL de Tank Driver de te abonezi. Clipuri interesante, sigur ai să vezi. Hai pe comunitatea de cisternauți. Suntem puțini acum, dar vom fi mai mulți. Pe HL de Tank Driver de te abonezi. Clipuri interesante, sigur ai să vezi, vezi. Gata, aici sus. Totul e sigilat. Pot să las și asta, să nu mai stau legat, că nu mai am motiv, nu mai urc sus. Mira. Te dejen los papeles. Sí. Hay aquí todo. Y falta solo uno a ponerle atrás, ¿vale? Gracias. Hasta luego. Hai să-l pun și ăsta și gata. Liber să merg la cântar. Am primit și acte și tot.
Las balustrada. Pun și siguranța că nu mai am treabă până mâine cu ea. Mă dezechipez de hamul ăsta am eu. M-am luat toate căldurile, fraților. Care vreți să vă faceți șoferi, sunteți invitații mei. Care sunteți pe băncile școlii, mai degrabă orientați-vă spre altceva, mai învățați că mai puteți și orientați-vă spre alte joburi. Părerea mea. Eu, dacă aș da timpul înapoi acum și aș mai fi în școală, aș mai continua în școală. N-aș alege, nu m-aș lăsa cu gândul că mă fac șofer. Mi-am luat actele. Dau ok la bestia asta albastră. Vai că nu mai pot. M-am încălzit cu totul. Se dau așa. Hai că a pornit. Aștept un pic să se echilibreze. Uite, mai pot conduce pe azi 4 ore și 11 minute. Ce ziceți voi de asta? Cât timp mai pierd acum la cântare, rămân cu 4 ore acolo. Eu zic că am timp să ajung și acasă, zic eu. Acum să văd. Nu știu exact câți kilometri am până acasă. Hai mă, mai te mai ridici? Mai are un pic. 10, 5, hai. 5 și gata. Să procedem. Acum am de dat tură la fabrică, așa ca să vă las de pe cap și vă pun să vedeți și voi drumul mai bine. Spre cântar, să cântărim. Hașel de tank driver, pe YouTube apare. Susține-l cu like și o abonare. Cu Scania albastră și cisternă în spate. Camera pornită și trece la fapte. Și apoi revin cu actele în regulă, sper. Gata, am luat și actele. Totul e ok momentan. Voi porni la drum. 3 ore 59 pe ziua de azi. Ia să văd eu cât am până acasă, să văd dacă ajung. Cred că ajung. de kilometri. Da, vă ajung 3 ore și 40 de minute. Deci ajung cu vreo 10-20 de minute. O să mai rămână. Teoretic, dacă totul e bine și se circulă bine, voi ajunge fără doar și poate. Se deschide și bariera, să pot să ies liniștit. Să salutăm și pe domnul. Aproape că nici mie nu vine să cred că am încărcat așa de repede. Și că părăsesc în seara asta această curte. Ce-i drept, m-am încălzit un pic. Sunt 32 de grade la 9 și 20 seara. Dacă mai și muncești, da, în noaptea asta, de fapt, că ajung pe la
noapte, la 1 noapte aproape ajung acasă. Voi face un duș ca lumea și cu toate că e noapte, nu mă răcoresc și eu într-un duș. Cam atât, fraților, cu acest dictabai videoclipul. Că zici că mă plătește cineva la metru când fac videoclipurile astea, că le fac atât de mari, de atât de lungi. Sper să vă fi plăcut și această aventură, zic eu, această încărcare, care este ca o aventură. Apăsați acolo butonul de like, știți voi, ca de obicei, cu abonare, să ne adunăm o comunitate cât mai generoasă, cât mai mare, mai frumoasă, mai înfloritoare. Eu am fost Liviu, voi sunteți cei mai tari. La următorul clip o să ne vedem cât mai curând, sper eu. V-am salutat! Hașel de tank driver, pe YouTube apare